Trebuia să fie asfalt aici. Nici în evul mediu nu era așa ceva. Da. Programul Național de Dezvoltare Locală. Da, este un program care mi este foarte drag. Da, eu l-am inventat împreună cu Sevil și Aide. Cum s-a ajuns să se plătească 2000 de euro pe un bec la Dântec? 2000 de euro? De unde povestea asta? Firma aceasta are cifră de afaceri 0, venituri 0, cheltuieli 0, angajați 0. Cum de-a dat contractul la această firmă? Are 0? Niște telefoane venite de unde? Păi, și de la centru și... De la partid. De la centru. De ce l-ați adus în minister pe domnul Mădălin Iskru? După cine credeți la asta? Adevărul că până acolo se cerne mult, noi suntem mici pentru războiul ăsta. Manevră la achiziții, manevră PSD-istă. Pe așa face PSD. Un creion costă un leu și el îl cumpără cu 70 de lei. 80. Ăsta e PSD-ul. Câțiva se mănâncă de aici. Eu vă invit la masă, dacă vreți bine, dacă nu... Cum e posibil să preluați o firmă fantomă și imediat să câștigați contract după contract cu autoritățile publice? Este părerea dumneavoastră, nu avem ce să... Stai, o să vorbim la un alt moment. E o minune de-a dreptul incredibil. Dumnezeu face minuni. De-aia slujim Lui, că ne iubește și face minuni. Sâmbăta Nouă, județul Tulcea. Un sat izolat în care totul pare să se prăbușească. Câteva sute de oameni trăiesc aici la limita sărăciei, la fel ca mulți dintre cei care au mai rămas în satele din România. Din mijlocul acestor ruine se înalță o construcție ruptă parcă din alt peisaj. O vilă cu 3 niveluri, înconjurată de garduri înalte. Este casa preotului Mădălin Iskru, care de 2 ani păstorește comunitatea. Să fie în numele mare pe Dumnezeu și Mântuitorului nostru Iisus Hristos, voi cu toți. Dumnezeu răsare soarele Său peste cei buni și peste cei răi. Trimite ploaie peste cei drepți și peste cei nedrepți. Ajută pe toți oamenii, fără să facă deosebire între ei. Mădălin Iskru nu este doar un slujitor al Domnului. Când își dezbracă sutana, el devine un om de afaceri cu conexiuni la cel mai înalt nivel. Averea sa nu are legătură cu satul Sâmbăta Nouă, ci cu toate satele din România. Iată rețeta câștigătoare. În urmă cu 6 ani, Liviu Dragnea creează Programul Național de Dezvoltare Locală. Ministerul Dezvoltării e desemnat să împartă peste 10 miliarde de euro către primăriile din toată țara. Din acești bani sunt plătite mai departe firme de construcții care să modernizeze infrastructura de la sate. Vara trecută, preotul Mădălin Iskru ajunge consilier la Ministerul Dezvoltării, sub directa coordonare a vicepremierului României, Paul Stănescu. La câteva săptămâni, părintele preia societatea Hercinic SRL, un fost butic de cartier. E doar o firmă de apartament cu 0 cifră de afaceri, 0 angajați și 0 experiență în construcții. Cu toate acestea, Ministerul Consilierului Iskru începe să aloce fonduri prin intermediul primăriilor către firma Consilierului Iskru. I se dau bani pentru a renova școli, dispensare și cămine culturale. În doar 4 luni a primit peste 130 de contracte. Un record.
În topul achizițiilor directe încheiate prin sistemul electronic de achiziții publice, Hercinic ajunge pe primul loc, adică o societate cu 0 cifră de afaceri depășește corporații cu mii de angajați. Are București comuna Gărliciului. Deosebit de comună. Frumusețe rară, nu știu, nici în filme. Poftiți. S-a povit undeva așa ceva. Ca Evul Mediu. Pentru a înțelege cum a reușit firma Hercinic să obțină 130 de contracte în numai 4 luni, am mers în comuna Gărliciu, județul Constanța. Dar uitați aici ce de bandare asta comun, ca să fie extraordinar. Uite ce mai de nămol ați adus aici. Da? Bună ziua! Bună ziua, doamnă! Ce face domnul? Bine, doamna directoare este? Da? Vom așa arată că să evităm acolo. Noroiul. E mult noroi aici la dumneavoastră în comună. Aici vrem să facem o sală de sport și un teren de fotbal. Un teren de fotbal ca în vremurile de astăzi. Terenul să fie cu gazon artificial, împrejmuit și să poată practica copiii din școala noastră sport cât mai mult sport. Terenul de sport va fi construit de firma preotului Iskru. Hercinic a primit de la primăria Gărliciu în numai câteva minute mai multe contracte, totalizând 300.000 de euro. Cum ați ajuns la firma asta? Cum am ajuns la firma asta? Da. Păi am luat-o și noi după SEAP. Așa? Da, și uite așa am ajuns la firma asta. Adică cum ați luat-o după SEAP? După sistemul de achiziție publice, nu? Da. Și ați găsit-o acolo? Da. Și ce v-a impresionat la firma asta? Seriozitate. Seriozitate? Da. Haideți să vă arăt eu. Firma aceasta are cifră de afaceri 0, venituri 0, cheltuieli 0, angajați 0. Cum de-ați dat contractul la această firmă? Are 0? 0, da. N-ați știut? Păi cum? Să vedem, să întrebăm domnișoara secretară, să vedem... Păi dumneavoastră sunteți primarul, dumneavoastră semnați contractele. Păi dacă firma este serioasă, nu văd de ce n-ar putea să lucreze. Contractele din bani publici pot fi date unei firme private pe două căi principale, licitație și achiziție directă. În cazul achiziției directe, suma nu trebuie să depășească 100.000 de euro. Avantajul este că instituția publică are libertatea de a-și alege firma cu care să lucreze, fără să mai facă licitație. Primăria Gărliciu avea în plan să construiască trotuare în comună, pentru că suma depășea 100.000 de euro și pentru a fi sigur că lucrarea ajunge la Hercinic, cei de la primărie au împărțit contractul în două. Aveți un contract pentru trotuare și al doilea contract pentru ce? Tot pentru îmbunătățirea traficului. De ce n-ați făcut licitație? Pentru că se încadrează în prevederile legale. Păi dumneavoastră ați făcut să se încadreze împărțindu-l în două. Păi dacă sunt diferite. Care e diferența între ele? Da, deci că asta este problema cu baza sportivă. Păi vă întreb de trotuare acum. Care e diferența între cele două proiecte? Care e diferența între cele două proiecte? Da. Păi dacă sunt două proiecte pentru îmbunătățirea traficului, pentru traficul pietonal, pentru... Dacă ați fi făcut un singur proiect, pentru că e același obiect până la urmă, realizare de trotuare, ar fi trebuit să faceți licitație, dar dumneavoastră ați împărțit proiectul în două, adică ați fentat puțin legea, ați împărțit proiectul în două doar pentru a atribui direct aceste contracte. Și vreau să vă întreb care e rațiunea din spatele acestei decizii. De ce le-ați împărțit în două? Ce am avut de spus, v-am spus. Peste 200 de metri, virați la dreapta spre DJ 222B. Împărțirea contractelor în bucăți de 100.000 de euro e o schemă pe care o găsim răspândită în toată țara. Programul Național de Dezvoltare Locală a făcut ca acest mod de operare să se multiplice necontrolat. Dă-o mai încoace puțin. Nu mă, pune pe cuiul așa să stea singur. Așa, și mai încoace, mai departe de perete. La parte,
Așa și până sus. Așa. Comuna Ciochina, județul Ialomița. Primăria a primit de la Ministerul Dezvoltării 400.000 de euro pentru modernizarea celor 3 grădinițe din localitate. Mădălin Iskru a încasat toți banii prin intermediul unei alte firme pe care o deținea, abonată ca și Hercinic SRL la Programul Național de Dezvoltare Locală. Lucrările s-au încheiat acum 3 luni, iar rezultatele arată cam așa. Robinetele astea sunt robinete noi? Da. Noi, da. Eu n-am mai văzut robinete care se ruginească în 3 luni. Nu e bun la material. Dacă dau cu soluții, mai rău să negrește. Le mai dau cu un spirit, așa, cu dezinfectat, ca să nu să la copii, să nu să... Dar nu. Da, aici s-a zugrăvit și s-a făcut acest perete unde s-a făcut niște... Ce fel de zugrăveală e aia? Uitați-vă aici. Da, aici într-adevăr, este... zugrăveală asta? Uitați-vă. Rămâne să vină în primăvară și să remedieze toate defecțiunile care le-au fost... Și de 100.000 de euro nu v-a rămas un euro să schimbați asta? Mai mult, a rămas mai mult, dar trebuie să vină să... Da, constructorul v-am spus că s-a grăbit și a rămas că vine când timpul va permite să rezolve toate... Și domnul repară un mobilier nou acum? Da, mobilierul știți că dacă copiii mai trag de ele și forțează pe acolo, automat, trage șaruba la mama acolo și... Dulapul pe care îl repară omul de la grădinița din Ciochina se strică repede, dar asta nu înseamnă că a fost și ieftin. Am obținut prețurile facturate de firma preotului pentru grădinițele pe care le-a modernizat. Cele mai multe dintre ele sunt mult peste media din piață. De exemplu, la Manoper am găsit prețuri umflate și de 9 ori. Pentru a pune 100 de metri pătrați de gresie, Iskru a cerut de 4 ori mai mult decât este media pieței. Pentru amursare a facturat de 7 ori mai mult, iar pentru montarea unui metru pătrat de parchet a ridicat tariful cu peste 800%. Domnule, 100.000 de euro construiați o grădiniță pentru 60 de copii de la zero. Da. Asta a fost situația. Într-un final, primarul regretă că a semnat cu firma consilierului guvernamental Mădălin Iskru. Spune că nu a avut de ales. I s-a transmis că dacă nu semnează cu el, nu va primi fonduri de la minister. Un șantaj la care a cedat de dragul copiilor, care altfel ar fi rămas fără renovări. Puteți să-mi spuneți cum ați ajuns la acest constructor? Da, niște telefoane, vine cineva să vă ajute ca să realizați cât mai repede acest proiect de reabilitare al grădințelor din comună. Niște telefoane venite de unde? Ei, și de la centru și... De la partid? De la centru. De la partidul de guvernământ? Da. De la partidul de guvernământ? Da. Da sau nu? Da. Și ce v-au zis la telefon? Păi să rezolvăm cât mai repede. Oamenii sunt oameni serioși și că trebuie să reabilitați unitățile școlare. Doar cu această firmă? Păi ei au venit, da. V-a fost frică că pierdeți fondurile de la guvern dacă nu semnați cu această firmă? Da, vedeți și dumneavoastră, dacă toată lumea ne acuză că nu suntem în stare să atragem fonduri. Și atunci, din dorința să nu pierdem și fondurile și să facem și ceva, am fost de acord și am semnat contractul. Influența lui Mădălin Iskru venea direct din Guvernul României. În toamna lui 2018, când a semnat contractele pentru dotarea grădinițelor din Ciochina, Iskru se afla în funcția de consilier la Ministerul Dezvoltării, care aloca fondurile. Mai mult, în timp ce Ministerul Dezvoltării îi umplea conturile, preotul Iskru ascundea în declarația de interese calitatea de administrator la propria-i firmă. Un primar care a semnat contracte cu firma preotului Iskru ne-a povestit, sub protecția anonimatului, cu ce se ocupa acesta la minister. Are și relația cu ministrul acolo, că intra acolo, ministrul nu era nimic pe lângă el. Cum? Ministrul acolo, nu era nimic pe lângă el. Ați mers cu el la minister? Da, am fost odată cu tot așa, nu ne plăceam și hai să veniți încoace să vă spună domnul director, să vă spună doamnă, nu știu care, să vă spună. Erau mai mulți primari, trebuie să sunt toți așa, și pe acolo erau niște copiatori de astea. Și pe copiatori făcea factură la urmă. Făcea factură pe acolo, la minister. Eu i-am spus în față și în momentul acela am terminat. Citez, domnule, și ce ai făcut dumneavoastră, ce ați făcut dumneavoastră? Ați furat bani cu mâna noastră, cu semnătura noastră.
Am încercat să aflăm de la fostul vicepremier dacă știa cu ce se ocupă consilierul său și care sunt motivele reale ale aducerii lui în Ministerul Dezvoltării. Despre consilierul dumneavoastră, Mădălin Iscru, vreau să vă întreb. De ce l-ați adus în minister pe domnul Mădălin Iscru? Altyn Tepe este singurul cătun din România în care majoritatea locuitorilor trăiesc la bloc. Sunt 200 de săteni uitați în această margine a județului Tulcea. Problemele lor sunt atât de mari încât lipsurile pe care le întâlnim în majoritatea localităților din țară aici par mărunte. Hai de capul nostru. Deci pustietate aici, blocurile zbărâmă, pe nimeni nu interesează. Poate ăsta dacă îi dau un foc, cade. Auziți cum sună? Cade bucata cu totul dacă uitați. Asta se duce toată bucata, eu. Să facă blocurile ca lumea, să le vopsească, că se dărâmă naibii. Sunt apartamente, taie lemne în apartamente, fac ca toți drașii. Multe apartamente din Altyn Tepe sunt abandonate, iar cei care au rămas le-au transformat în anexe gospodărești. Ce e aici? Aici dormitorul, da. A fost dormitorul, sufrageria. Am cumpărat lemne. Nu aveam căldură. Înainte când lucram mina erau calorifere, aveam centrala. Acum nu mai avem. Am făcut sobi, uitați ce găuri. Avem burlane. Dacă veniți la deal, vedeți burlanele cum stau. Altyn Tepe aparține de primăria Stejaru, județul Tulcea. Prioritățile administrației locale nu se suprapun însă cu nevoile localnicilor. Primarul Nicolae Gioga a încheiat anul trecut un contract de 100.000 de euro pentru iluminat public inteligent. Câștigătoare, firma preotului Iscru. Ministerul Dezvoltării a alocat banii prin Programul Național de Dezvoltare Locală, însă nimeni de la guvern nu și-a pus problema de câte becuri e nevoie în Altyn Tepe, un cătun cu numai câteva ulițe. Am verificat noi. Ăsta este al 46-lea bec. Doar 46 de lămpi s-au montat de 100.000 de euro. Înseamnă că o singură lampă a costat 2173 de euro. Un asemenea dispozitiv pe piața liberă e undeva la 50 de euro. Adică cei de aici au mărit prețurile de 40 de ori. 100.000 de euro. Pentru 46 de becuri. Bă, ce interesant. Mai bine ne punea să ne acoperim blocurile decât becuri. Pentru ce pune becuri? Să ne vedem ce? Safiile în blocurile goale? Hai să fim serioși cu 100.000 de euro, 46 de becuri. Așa arată la Ministerul Dezvoltării acolo. Așa vine acolo. Adevărul că până acolo se cerne mult. Noi suntem mici pentru războiul ăsta. Câți bani se mănâncă de aici? Am solicitat primăriei Stejaru documente din care să reiasă cum s-au cheltuit banii alocați iluminatului stradal din comună. Timp de 2 săptămâni, primarul nu a răspuns solicitărilor noastre, așa că am mers să-l căutăm la birou. Trebuie să apară. Am vorbit de dimineață cu dumneavoastră, mi-a zis că trebuie să apară. Vine, da? Da, așa. Sperăm că mai vine acum că a venit presa. Păi nu ajunge. E plecat la Tulcea, la o ședință. A plecat deodată brusc la Tulcea. Deci da. Eu am vorbit cu domnul primar acum. I-am și spus că ați venit. Domnul vice, nu știu, trebuie să fie pe aici. Da? Haideți să-l căutăm pe domnul vice atunci. Dați-mi și mie voie să vorbesc cu doamna contabil. Sărut mâna. Poate ne răspundeți dumneavoastră la întrebarea cum s-a ajuns să se plătească 2000 de euro pe un bec la Altyn Tepe. 2000 de euro, da. Un bec, da. La Altyn Tepe? Nu se poate așa ceva. Ce se întâmplă? Că nici primarul nu mai e, nici vicele deodată, toți au intrat în pământ. Vicele este bolnav, să sunăm dacă este prin zona. Domnul primar este... trebuie să ajungă astăzi. Da. Domnul vice, sunt de la presă niște domni. O să reușiți să ajungeți? Nu. Uitați cum vorbește.
Crezând că am plecat, după câteva ore, viceprimarul vine la birou. Alex Nedea sunt de la Recorder din București, suntem. Vă cam ascundeți de noi, Nu, sunt gripat. Sunteți gripat? Da. Vreau să vă întrebăm cum ați ajuns să dați 2000 de euro pe un bec la Altântepe? Păi cum să dăm 2000 de euro? Păi proiectul cât a costat? Păi cât a costat? Eu LED-urile am pus 500 de euro. Am pus 500 de LED-uri. Unde? La Altântepe? Nu, la Altântepe, Stejarul și la Stejarul. Să vă arăt că sunt 3 contracte diferite. Modernizare iluminat public în localitatea Altântepe odată. 535.000 de lei, da, scrie negru pe alb. Modernizare iluminat public Vasile Alexandrii, 535.000 de lei, a doua oară. Modernizare iluminat public Comuna Stejarul, localitatea Stejarul, 590.000 de lei. Noi o să vă trimitem adresa mâine și... Păi cum vă explicați că sunt 3 diferite? 3 contracte vă uitați mâine. V-am spus că sunt bolnav, de stau pe picioare. În următoarele zile am trimis 20 de solicitări la 20 de primării din Tulcea, Constanța, Brăila, Buzău, Vrancea și Mureș. Am cerut documente care să justifice ce a făcut consilierul Mădălin Iskru în schimbul banilor primiți prin Programul Național de Dezvoltare Locală. Nu am primit niciun răspuns. Ne întoarcem la biserica din Sâmbăta Nouă pentru a căuta răspunsurile chiar la sursă. Ușile, cu înțelepciune să luăm aminte. Vă invităm la masă și după aceea stăm de vorbă. Nu mâncăm, mulțumim. Vă așteptăm doar 2 minute, vă rețin. Putem și 20 de minute. Haideți, stăm la masă ca oameni civilizați și după aceea vorbim, nu e nicio problemă. Deci trebuie să vă așteptăm să faceți praznicul sau ce? Așa e rânduiala, nu putem să sticăm rânduiala că... Bine, vă așteptăm, da. Eu vă invit la masă, dacă vreți, bine, dacă nu, cum considerați. Mulțumim de invitație. Bine. Vă așteptăm după masă. Păcate, v-am invitat la masă, dacă nu vreți să veniți, îmi pare foarte rău. Vreau să vă întreb doar atât. Nu pot să vă răspund la nicio întrebare. În funcție de acțiunea noastră, să vă răspund la un alt moment, da? Vreau să vă întreb cum e posibil să preluați o firmă fantomă și imediat să câștigați contract după contract cu autoritățile publice. Este părerea dumneavoastră, nu avem ce să... Da, o să vorbim la un alt moment. E o minune de-a dreptul incredibil. Dumnezeu face minuni. De-aia slujim Lui, că ne iubește și face minuni. Asta e singura dumneavoastră explicație? Programul Național de Dezvoltare Locală. Acest program este cel mai amplu proiect de dezvoltare locală, cel puțin de la Revoluție încoace, cel mai curajos, cel mai complex. Astăzi avem PNDL 2, programul de care depind șansele de dezvoltare a multor comunități. Cu ajutorul acestor programe am scos țara din noroaie, ca să mă exprim mai plastic. Asta-s manevrele toate! Manevră pesedistă. Așa face PSD. Un creier costă 1 leu și el îl cumpără cu 70 de lei. Asta e PSD. Asta e România. Toți cei care ne-au condus de la Revoluție încoace numai pe japcă au venit. Pe japcă și pe furăciune. Pe furăciune.